Salutare tuturor, mă cheamă Marius și astăzi am un subiect. Aș vrea să vă vorbesc despre când simți că vrei să renunți, când simți acel moment când vrei să renunți și zici, bă, parcă mai bine renunți, știi? Ar trebui să continui. Despre asta aș vrea să vorbesc în acest video. Când vrei să renunți, adică e foarte ușor să renunți, asta vreau să zic, că când vrei să renunți e foarte ușor să zici, bă, ok, să renunți e greu, renunți. Adică de ce vrea să renunți neapărat? De ce vrea să zici, bă, hai că renunți acum, poate e mai bine să renunți, dar nu e mai bine să renunți. Acum gândește, dacă renunți, unde o să fii peste 2 ani? Cum am spus și în episodul trecut, dacă l-ați văzut, unde o să fii, adică puterea timpului, unde o să fii peste 2 ani? Dacă ești răbdător cu tine, cu ăsta tău, cu your journey, ca să zic așa, nu știu cum zic în română, sincer să spun, cu calea ta. Dacă ești cu calea ta, cum zic, patient, amazing, în engleză, dacă ești cu calea ta răbdător și ai răbdare cu tot ar trebui să ai răbdare, cu skill-ul, cu calea ta, cu tine însuți, mai exact cu tine însuți. Ar trebui să ai răbdare cu tine însuți și cu alte persoane. Adică dacă place o persoană sau chestia de astea, ar trebui să fii răbdător cu ea, știi? Și e nehotărât așa. Bă, mai bine fii răbdător. Adică și cu alte persoane, adică persoane ar trebui să fie răbdători. Persoanele se pot schimba, adică foarte repede, se pot schimba de la o stare la alta, adică tot fel de bipolaritate, dar asta nu e bipolaritate, sincer să vă spun. Dar se pot schimba, știi, și asta e interesant oarecum, că se pot schimba, doar că niciodată nu știi ce vreau cu adevărat o persoană, dar în fine. Asta vom vorbesc în alt episod, dar acum aș vrea să evidențiez, dacă vrei să renunți, doar continue, când simți că vrei să renunți, gândește, bă, o să fiu mai bun dacă nu renunți. Și pentru că Dumnezeu îți dă greutăți, până când o să ajungi la succes. Greutăți. Asta trebuie să dai, adică asta îți dă Dumnezeu, greutăți. Te testează. Dumnezeu te testează în fiecare zi. Nu vă gândiți, bă, astăzi Dumnezeu nu mă testează, te testează. Acum te testează cu răbdarea, te testează cu curajul, te testează cu totul, cu totul te testează. Dumnezeu știe, adică Dumnezeu știe viitorul tău. Și te testează să vadă dacă meriți acel viitor sau nu meriți acel viitor, știi? Că asta am observat. De-a lungul anilor în care am vrut, adică în care am încercat, sincer, nu știu dacă știți, am mai spus în alte videouri, asta nu e prima mea parte că vreau să ajung la succes. Nu e prima mea parte, e a 5-a parte din? Adică gândiți-vă că prima dată la 14 ani am vrut să încerc cu CPA marketing. Nu, glumesc, cu YouTube. Prima dată am vrut să încerc cu YouTube gaming. N-am avut instrucțiile necesare, am încercat, am zis, bă, nu știu ce. A doua oară cu CPA marketing. Tot la fel, am zis, bă, nu știu informații, nu știu ce, dar nici că m-am documentat. A treia oară cu muzica. Cu muzica, am vrut să fac muzică. Din nou. Trebuia să plătesc o chestie, trebuia să plătesc FL Studio și am zis, bă, n-am bani să plătesc, știi, adică, chiar n-aveam bani să plătesc FL Studio, că nu puteai să le iei gratis, adică puteai să le iei gratis, doar că nu puteai să descarci, să formatezi melodia, în fine. Apoi, a patra oară, cu ce am mai încercat, sincer? Bă, nu mai știu. Cu trading? Adică acum cu programarea. Am mai încercat odată cu programarea la 15 ani. Am zis, bă, parcă nu sunt așa de deștept, da. Și acum cu trading-ul, 5 ori. 4 failuri în ghilimele, că dacă continuam, și cu editarea video, 6 ori. Și cu editarea video, da. 6 ori am încercat, de 6 ori.
A 6-a oară am spus, de 5 ori am renunțat și a 6-a oară am răsărit. Ca pasărea Phoenix, știi? Failuri, failuri, failuri. Failuri, failuri, failuri. Adică pierderi, pierderi, pierderi. Sau fail, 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 ca să zic așa în engleză, că sună mai bine, sincer. Fail, fail, fail. And you rise as Phoenix. Real. Real. Because asta e important, sincer. Am încercat de fucking 5 ori. De 5 ori. Am încercat de 5 ori. Am ieșuat. În ghilimele, dar continuam probabil. Am încercat de 5 ori. Am ieșuat de 5 ori. Și a 6-a oară am răsărit ca pasărea Phoenix, ca să zic așa. Și gândește, când faci chestia asta zilnice, zilnice și zilnice, adică o spun din propria mea experiență, mamă, îți dă așa o stare de bine, îți dă o încredere în tine, în care zici, bă, eu pot să fac orice, adică poate să mă critice lumea că eu sunt cel mai bun pentru mine. Și chiar asta trebuie să fii. O încredere îți dă când faci aceste chestii zilnice. Chestii zilnice, stretching, alergare, sport, disciplină. Disciplină, asta se numește disciplină. Îți dă așa o stare de bine, îți dă o stare, bă, da, îți dă da, sunt mai bun decât eu, sunt mai bun decât vechiul eu. Și asta e tare. Și asta e tare. Sincer. Pentru că disciplina, munca grea și răbdarea aduc la rezultate frumoase și încercarea. Pentru că dacă nu încerci, dacă nu măcar încerci o chestie mică, să încerci. Cum am încercat eu de 5 ori, am eșuat. Am eșuat pentru că n-am știut să mă informez. Pentru că n-am avut răbdarea asta să mă informez, să mă informez. Dar acum cu trading, diferit. Acum am răbdare, adică ar trebui să am răbdare dacă vreau să nu mai eșuez de 5 ori, efectiv, de la 14 ani până la aproape 18-17 ani. Am încercat chestia, o grămadă de, am încercat 5 ori, a 6 am răsărit ca pasărea Phoenix. Asta îmi place mie să zic, sincer, și ar trebui să gândiți și voi. Încerc, eșuez, mă ridic ca pasărea Phoenix. Mă ridic în fiecare zi, fără scuze, fără alte chestii. Și eu aici nu vă vorbesc din poveștile altora, vă vorbesc efectiv din poveștile mele, pe care eu le-am încercat, pe care eu le-am trăit, pe care am eșuat, lamentabil, ca să zic așa, am eșuat, dar, cum am spus, acum am răsărit. Și asta e interesant. Nu contează de câte ori încerci. Nu contează de câte ori încerci. Contează doar să încerci. Să încerci. Again. Și am încercat și cu dropshipping, acum n-am amintit. 7 ori. Efectiv de 7 ori, acum mi-am amintit. Și dropshipping, da. 7 ori, efectiv. 7 ori am eșuat. Pentru că n-am știut să am răbdare cu informația, n-am știut să mă informez corespunzător, nu am încercat măcar să mă informez cum trebuie, pe internet, pe alte chestii, pe YouTube, n-am încercat să mă informez. Și n-am avut într-un fel răbdarea. Dar acum cu trading e diferit. Acum am răbdare, acum ar trebui să am răbdare, acum sunt mai răbdător, acum cercetez mai mult, muncesc mai mult una alta. Adică fac totul mai mult și asta consider eu că contează. Și asta e interesant, 7 ori, nici mine nu vede să crezi, 7 ori. Deci, dacă eu am dat greș de 7 ori, efectiv de 7 ori, pentru că nu am știut să mă informez, nu am știut să caut informații, nu am știut să fac nimic, tu ce scuză mai ai? 7 ori, 6 ori și a 7 am răsărit, ca pasărea Phoenix. 6 ori am încercat la 14 ani ca să ajung la succes. Am căutat succesul repede. Nu am ajuns. Acum nu am succes repede. Acum trebuie să am răbdare. Acum trebuie tu să ai răbdare cu tine însuți, cu dezvoltarea personală, cu dezvoltarea minții tale, cu dezvoltarea corpului tău, cu dezvoltarea business-ului tău, cu dezvoltarea tot ceea ce înseamnă tu. Tot ceea ce înseamnă tu.
Pentru că în viață nu o să fie ușor, nu o să-ți dă Dumnezeu informația pe tavă. Da, se mai întâmplă în unele cazuri, dar nu în fiecare zi îți dă Dumnezeu informația pe tavă, n-ai informația. Nu asta se întâmplă. Trebuie să cauți informația, chiar dacă nu o găsești din prima. Caută, mai cercetează, caută mai adânc, ca să zic așa. 6 ori. 6 ori am eșuat, efectiv. 6 ori am încercat, nu am eșuat, am încercat. Am încercat de 6 ori. Niciodată n-am știut să am răbdare. Niciodată n-am avut răbdare. Dar acum chiar m-am schimbat. Acum ar trebui să am răbdare. Pentru că mi-am promis că în 2025 nu o să mai dau greș. Adică nu o să mai dau greș cu trading. Adică n-aș vrea să mai renunț la trading. Sau să renunț la trading. N-aș vrea să renunț la trading sau tot ceea ce înseamnă trading. Pentru că nu pot. Mi-am promis că o să fiu profitabil într-o zi. Când o să vină ziua aia? Probabil după ani de muncă, de luzuri, de acumulat informații. Dar într-o zi voi răsări. Voi răsări ca pasărea Fionis. Vei răsări ca pasărea Fionis. Dar să nu renunți. Fiți răbdători în viață. Nu o să aveți rezultate peste noapte dacă nu munciți. Peste noapte nu există rezultate, peste noapte nu există, efectiv. Nu există. Asta mă indus pe mine în eroare sau zic așa. Pentru că am vrut repede, am vrut totul repede. Și unde am ajuns? Nicăieri n-am ajuns. Pentru că am vrut repede. Pentru că nimeni nu m-a învățat, adică m-am învățat singur. Bă, ai răbdare. Ai răbdare. Adică când ești singur în drumul ăsta că a avea succes, trebuie să ai răbdare. Ar trebui să ai răbdare. Pentru că, bă, dacă stau și mă mai gândesc, cred că de 8 ori, de 7 ori și a 8 ani să ies. În fine, nu contează de câte ori, pentru că am vrut să fac și animații, da. Bă, și n-am știut să mă țin, n-am știut să caut, să cercetez. Tutoriale pe YouTube sau chestii de astea. Și n-am ajuns nicăierea. Deci, asta e singura mea șansă. Dacă nu o să reușesc, nu contează când o să reușesc. Dacă e să renunț și de data asta la trading, asta înseamnă că mi-e destinul. Dar, asta destinul ți-l faci singur, deci, muncă grea. Nu contează de câte ori am eșuat, de 8, de 10, 20 de ori. Contează să răsari ca pasărea Phoenix. Asta e important. De 10 ori, de câteva ori am eșuat în ghilimele. Dar n-am eșuat, adică am câștigat, uite, acum am învățat să am mai multă răbdare. Știi? Adică, într-un fel, e un win, dar e un lose, pentru că am mirosit anii aia făcând nimic, știi? Adică în loc să continui cu o chestie și să mă țin pe ea. Și asta când ai mai multe chestii, știi? Când ai mai multe chestii în cap și vrei să le faci pe toate. Dar timpul nu-ți dă. Nu ai timp, adică când te duci la școală, înveți frumos, nu știu, la 7 dimineața te duci la școală, vii acasă la 2, la 1 jumate, 2. Îți faci curat, faci așa, mai pierzi încă o oră. Aproape și mai ai câteva ore să faci training. Și apoi dacă vrei să mai faci ceva, e noapte. Te culci. Că n-ai să stai până la... Nu, te faci training de la 4 până la 11-12. Noaptea. N-ai cum să dormi 0 ore, ești nebun. Și asta e nașpa. Școala e bună, doar că ți ia foarte mult din timp. Ar trebui să fie frumos făcut la școală o chestie de activitate în care să te înveți să faci, nu zic de training, dar să te înveți, nu știu, dacă vrei să ești pasionat de aia, să te înveți să faci aia. Dacă ești pasionat de sport, să te înveți să faci sport sau despre nutriție. Dacă ești pasionat să faci chestii, să programare, să te înveți programare. Dar
programare, expert programare, adică să te înveți să fii un expert în programare, nu să te înveți chestii de bază și apoi te vei descoperi tu în timp în care să mai e încă 10 ani ca să le descoperi. Deci, astea fiind spuse, nu contează de câte ori ai eșuat, contează să încerci, să fii sigur pe ceea ce vrei să faci, să fii răbdător pe ceea ce vrei să faci, să continui și să te informezi foarte mult și să înveți foarte mult și să-ți placă ce faci foarte mult. Pentru că acum, sincer să spun, îmi place ceea ce fac, îmi place trading-ul. Hai sincer, dacă stau și mă gândesc, hai că mai punem a noua oară, că am vrut să mă fac și basketbalist. Bro, a 10-a oară am răsărit. A noua oară, cred. În fine, nu contează, am spus, nu contează. Am încercat multe, probabil nu se vede că am încercat multe, dar am încercat, pentru că la nimeni nu i-a spus, bă, îmi place să fac nu știu ce, îmi place să fac, am vrut să mă fac și fotbalist. Am eșuat, desigur. Am eșuat. De ce? Pentru că n-am fost destul de disciplinat, n-am fost destul de bun. N-am fost destul de bun. Și tatuator artist, da. V-am spus, am vrut să mă fac o grămadă, am vrut să fac multe. Dar, până la urmă, în viață trebuie doar să alegi o cale. Trebuie doar să alegi o cale. Eu am vrut să încerc mai multe căi. Dar nu a dus la nimic. Adică, gândește, când ai multe căi, nu știi pe care să o alegi. Dar, sincer, cea mai bună decizie pe care o iei pe ce parte te duci, pe ce cale te duci, este inima. Adică, gen ca inima ta să zică, bă, îmi place aia, adică când zici, bă, îmi place trading sau îmi place aia, să zică da, serios. Și da, îmi place trading. Iubesc, efectiv, business-ul, pentru că trading eu consider un business în trading, business-ul pe care eu îl căutam. Și îmi place mai mult, îmi plac imobiliarele, investiții pe termen lung, Bitcoin-ul, dar în principiu trading cel mai frumos. Sincer, cel mai frumos, cel mai interesant. Pentru că cunoștință psihologie, strategie. Interesant, foarte interesant. Și nu vă zic să vă apucați de trading. Nu vă zic asta. Vă zic să vă apucați odată de muncă, de treabă, de ceea ce vreți voi să faceți, de ceea ce vreți să deveniți voi, de persoana pe care vreți să o construiți în timp. Nu peste noapte, în timp. Ani de zile, eșec, failuri. Dar la un moment dat, încercând din răzputere, încercând în fiecare zi, devenind mai bun, devenind ceea ce vrei tu, devenind cea mai bună versiunea ta, devenind tu însuți, devenind persoana pe care tu vrei să o creezi. Pentru că noi ne creăm personalitatea, noi ne creăm persoana, nu alții. Depinde dacă e manipulat, dar aia e altă chestie. Tu îți creezi personalitatea, tu îți creezi persoana, tu îți creezi modul în care vrei să crești, tu îți creezi totul, tu îți creezi viața cu Dumnezeu, desigur. Adică Dumnezeu ți-a dat viața, îți spui, bă, asta e viața ta, fă ce vrei cu ea, știi? Deci, asta e viața ta, alegi tu, ce alegi? Să devii cea mai bună versiunea ta sau să nu mai devii nimic? Să stai, să stagnezi, să zici, bă, am eșuat odată, nu mai încerc. Am eșuat nu mai încerc. Am eșuat nu mai încerc. Am eșuat de 4, 5 ori, 6, 8, 9, nu mai încerc. De ce să mai încerc? Mai are rost să încerc? Da, mai are rost să încerci. De ce nu încerci? Ca mine. Adică gândiți-vă, bă, am încercat, n-am avut rezultate, pentru că n-am fost disciplinat. Nu m-a învățat nimeni cum să fiu disciplinat. Și dacă aveți pe cineva lângă voi care vă învață, nu știu, un părinte, cineva, un mentor, care vă învață să fiți disciplinați, ascultați sfaturile, ascultați ce au de spus, pentru că sunt importante. Eu n-am avut un mentor sau părinți care să-mi spună mie, mamă, eu te mare și tu trebuie să fii disciplinat, să ai răbdare în viața ta ca să vrei să ajungi la succes.
Nu, părinții mei probabil voia să mă duc în armată. Dar știi, mie nu prea îmi place să mă duc în armată. Pentru că, adică îmi place să mă duc în armată, dar nu e disciplina aia de care eu o caut, pe care o caut în armată. Adică în armată efectiv, să zic așa, mare, în per total, nu am nimic cu oameni din armată, dar în armată să duc oameni fucking nedisciplinați. Ar trebui ca în armată să aibă un test IQ. Că nu poți să duci în armată, să duci pe front, să mori direct. Adică chiar asta ai vrea? Să duci în armată să mori direct? Nu, ar trebui... În armată chiar ar trebui să calculezi, ca în training, efectiv. În armată ar trebui să calculezi probabilitatea dacă mori sau nu, efectiv. Asta e ca în training. Și de asta îmi place armata, doar că nu îmi place armata pentru că nu sunt oameni disciplinați. Efectiv, nu fac sport oamenii ăia. Nu fac sport și asta e o chestie foarte rea. Nu fac sport, nu mănâncă chestii bune. Stau toată ziua pe TikTok, probabil. Nu, dar dăm un prieten în armată, clar. Toate ce știu. Se duc în cluburi. Bro, ești în armată, îți mai trebuie cluburi? Adică n-ar trebui să fii disciplinat. Adică un bărbat în armată ar trebui să, nu știu, acum dacă se învață sau nu, dar mă gândesc că ar trebui să se învețe, adică de fapt cred că se învață. Ar trebui în armată să te înveți. Am spus că nu știu. Dacă știți, scrieți în comentarii. Ar trebui în armată, după cum știu eu, să te înveți să supraviețuiești singur. Efectiv. Singur. Să te lasi o noapte în pădure să vadă cum te descurci. Mă gândesc că pe front nu o să ai telefon, chestii de asta. În fine, asta e o poveste total diferită. Dar, ce vreau să subliniez, trebuie să încerci de fiecare dată. Fiecare zi. Ai ieșuat de 10 ori? Great! A 11 oră să devii cea mai bună versiunea ta. Dar doar că trebuie să te ții de a 11 oră. A 11 oră nu o să mai stai și o să zici, bă, o să încerc doar așa o lună să văd, poate dacă am rezultate, într-o lună o să mai reîncerc, dacă nu. Rezultate nu vin într-o lună sau într-o zi sau într-o oră. Vin peste probabil 5 luni, 6 luni. Adică 5 luni de învățare, 6 luni efectiv de testare, 6 luni de învățare, de testare, de disciplinare. 6 luni. Nu o să fie alea 6 luni, nu o să fie ușoare. Nu o să fie, ok, fac 6 luni, așa cum am eu chef, adică tranzacționez după când am eu chef, odată luni și vineri. Și nu, dacă vrei să devii profitabil în training, stai pe grafici toată ziua, identifică ce mai bun pentru tine, identifică ce mai bun setup, identifică ce mai bună lichiditate, identifică chestiile bune care te-au ajuns, au rezultate la tine și de ce? Și dacă nu au rezultate la tine, îmbunătățești, pentru că asta e important. Și asta fiind spuse, vreau să subliniez, calea ta, e doar calea ta, fii răbdător, pune toată dragostea în ceea ce faci, fii răbdător, fii mai bun, fii ceea ce vrei tu să fii. Nu mai asculta oamenii, doar fii răbdător și stai axat doar pe chestii. Că 2 iepuri, dacă vrei să prinzi 2 iepuri, nu o să poți. Așa că mai bine te focusezi doar pe unul și asta a fost tot. Deci, asta fiind spuse, cam atât a fost episodul de astăzi. Your future is bright, asta e important, pentru că dacă continui la acea chestie pe care vrei tu să o faci, viitorul tău va fi răsărit. Your future is bright, that is important. Asta a fost tot, pa, pa!